Bună seara și bine ne-am regăsit la o nouă ediție emisiunii Profesioniști în Devenire. Cu ocazia sărbătorilor, vă urez un Paște fericit cu multe împliniri și multe bucurii. În această seară, așa cum v-am obișnuit în fiecare săptămână, avem invitați talentați și deosebiți. Invitatele mele din această seară sunt Alexia Bucur, Daria Ștefan, Crina Bucur și Miruna Popescu. Bună seara! Bună seara! Bună seara! Bună seara. Ce mai faceți? Hai să începem cu Miruna. Cu mine. Păi foarte bine și din ce în ce mai bine, ca să zic așa. Ce ai mai făcut de când te-am văzut ultima oară? Multe. Păi mă pregătesc acum să-mi lansez prima piesă pe care sper să o îndrăgiți, să ascultați foarte des, să fie așa ca un hit. Așa. Și sunt destul de emoționată. Cum se numește piesa? Nu i-am găsit încă un nume, adică nu e un nume încă sigur, dar cred că până la soare. Nu sunt sigur. Super. Am multe detalii, nu. Și concursuri, ceva? Concursuri... Nu. Nu? Nu. Nu prea. Am fost, am fost la un festival unde am luat trofeul grupei. Acum sunt pe un concurs, la un concurs pe internet, unde mă puteți vota. Uh-huh. Artist Signal. Și de acolo mă sfat din toate puterile să câștig. Ce faci de Paște, Miruna? Unde ți-l petreci? La bunici, împreună cu părinții mei și cu sora mea. Mergem în vizită la ei și sărbătorim împreună. Super! Mai departe, Crina! Eu, împreună cu sora mea, am fost la spectacole și am încântat lumea. Și super. A fost foarte frumos. Deci, tot așa, perioadă plină de activități. Da, multe. Multe. Și ce faceți de Paște? Stăm acasă, alături de părinți. Și o să mergem și la biserică, ca toată lumea. Normal, da. Și cu această ocazie țin să vă urez un Paște fericit și familiei mele. Cadouri, ceva? Așteptați de la iepurașul de Paște? Da, bineînțeles. Da. Tot ce se poate, ce e mai bine. Piese noi, ceva? Ce ați mai făcut cu muzica? Da, pregătim niște piese noi. Super. Cântând și având atâta spectacole, avem nevoie de cât mai multe piese. Bună, Daria! Bună ziua! Ce faci? Bine! Bine! Ia zi, Daria, spune-mi câte ceva despre tine. Ce vrei tu? Îmi place foarte mult să cânt. Asta știu. Și de cât timp cânti tu, Daria? De vreo 4 ani. Mhm. Și la ce școală ești? La școala Nicolae Iorga. Liceul teoretic Nicolae Iorga. Interesant. Și cum e școala? Îți place la școală sau? Da, îmi place. A început să-mi placă. A început să-ți placă. Ce clasă ești? A treia. Drăguț. Ce drăguț. Ia spune-mi, Daria, ce piese cânti tu așa? Melodii de la o compozitoare, Valeria Dinu Mișcuția. Mhm. Și îți plac? Da, îmi plac foarte mult. Pe stilul meu. Așa, fetelor, spuneți-mi, în afară de piese cântate în română, să zic, cântați și piese în alte limbi? Normal. Da. Și în ce limbi mai cântați voi așa? Eu în engleză. Așa. În engleză și în italiană. Apropo de italiană. Și în italiană. Cum e italiana? E grea? E de pronunțat? Nu, seamănă cu româna, la fel ca și spaniola. Seamănă, da. Da, foarte mult. Tu, Alessia? Se pare vreuna complicată? Nu, sau? Da, sunt destul de complicate. Dar te descurci? Da. Bun. Miruna, tu? Eu, piesele în engleză, acum am început și o să... Când și în franceză, adică pregătesc câteva piese așa, doar ca să, cum să zic, să pot să vorbesc și în alte limbi, în afară de engleză și română. Adică să știu din fiecare câte ceva. Tu la școală nu faci alte limbi în afară de engleză? Mai fac franceza din clasa 5-a. Și cum e? E așa și așa. Nu e... Și nu cânti în franceză? Nu, în general. N-ai încercat? Am încercat, da. Ai încercat și? Da. E ok. E ok. Eu zic că mă descurc. Fetelor, spuneți-mi așa, ați văzut premiile MTV Awards Movie 2014? Nu. Nu le-ați văzut? Nu.
Uiteam aici câștigătorii de anul ăsta și aș vrea să le să comentăm puțin. Ați văzut filmul The Hunger Games? Am auzit de el, dar nu l-am văzut eu. Da, și am auzit de el, dar nu l-am văzut. Nu l-ați văzut. E un film cu acțiune, e un film din ăsta care în suspans te ține cu inima la gură, cam așa ceva. V-ar interesa da. Să vă uitați? Da, am văzut un joc, Jocul Foamei. Jocul Foamei, da. Da. Dar de genii, deci nu ați văzut filmul, dar v-ar interesa să vedeți. Da. Uite, avem și imagine acolo. De la eveniment, de la MTV Movie Awards. Uite ce frumos sunt îmbrăcate fetele. Adevărat. Ce părere aveți de rochile lor care le-au? Sunt vi se frumoase. Vi se par un stil unic? Care le reprezintă? Da, fiecare are stilul ei. Adevărat. Tu, Miruna? Eu? Ce îmi place, chiar îmi place. Au ales frumos ținutele. Le uite reprezintă. Filmul are două părți. Are The Hunger Games în parte și a doua parte Catching Fire. Cea mai bună interpretare feminină de la MTV Movie Awards a fost Jennifer Lawrence, tot din Hunger Games. Și cea mai bună interpretare masculină, Josh Hutcherson, deci tot din Hunger Games. Da. Bun. Deci, vi s-au părut interesante. Da. Bun. Da. Trecem mai departe. Dacă am ajuns în partea asta a actrițelor, actorilor, ce actori preferați aveți voi? Robert Pattinson din Twilight. Normal. Toată lumea știe. Voi ce mai ziceți? Eu nu știu. Deci, n-am unul favorit. N-ai nici eu n-am unul favorit. Nu, adică apreciez mai mult actorii. Când văd un film, zic, uite, actorul ăla joacă foarte bine. Ăla mai slăbuț. Adică n-am unul favorit. Nu, pentru că majoritatea tinerilor din ziua de azi sunt nebuniți după Angelina Jolie și eu mai știu ce, Brad Pitt și așa DiCaprio. Mai departe. Leonardo DiCaprio, da, săracul, care n-a câștigat Oscarul. Îl știți pe Leonardo DiCaprio toate? Da. Și vă place? Da. E destul, de ok. Bun, hai să trecem mai departe. Ce filme ați mai văzut voi recent? Eu, sau seriale? Sau? Eu am văzut în timp un film foarte frumos, cu multă acțiune și de iubire, de dragoste. Serios? Cum se numește? În timp. În timp? Da. Și e nou acum scos sau? Da, e nou. Drăguț. Am înțeles că a apărut Rio 2. Rio 2. Sunt curioasă să văd noutățile așa care apar în film. Da, noi data trecută l-am prezentat. Păcat că n-ai fost data trecută, am făcut o prezentare, am văzut și trailerul. Să știi că este destul de interesant, adică abia aștept să-l ar văd. Fi interesant de văzut. Am un plan să mă duc la cinema să-l văd. Da. Tu, Alexia, tu, Daria? Eu nu am mai văzut filme de mult, însă cel mai recent film a fost Twilight. Twilight. Și ce ți-a plăcut cel mai mult atât? Povestea în sine sau faptul că are și un pic de supranatural, paranormal, acolo un pic? Mi-au plăcut ambele. Ambele. Tu, Daria, ce filme mi-ai văzut? Nu mai văzut în ultima vreme filme, dar cel mai recent a fost Jocul Foamei. Dar aștept să se lanseze a treia parte. A treia parte. E, frumos. Dar toată lumea numai la filme. Dar la seriale vă uitați, uite, Gossip Girl, Jurnalele Vampirilor, eu mai știu ce. Da, eu mă uitam la Jurnalele Vampirilor. Da. Acum nu prea am timp și nu m-am mai uitat de ceva timp. Apropo, cum merge cu școala? Foarte. În cazul meu, pentru mine e foarte bine. Da? Da. Și pentru mine. Nu a fost aglomerată perioada asta, că e sfârșit de trimestru, ați avut și vacanța, n-a fost mai cu examene, cu... Din fericire încă nu, dar de la anul cu siguranță o să fie multe examene. Ce clasă treci tu la anul, Crina? Eu sunt în clasa 7-a. Treci a 8-a. În clasa 8-a. A, da, tu intri în partea asta cu simulările, cu astea. Și ai vorbit cu cei de 8-a ca să vezi așa păreri, cum au fost simulările astea, cum decurg? Nu chiar, dar am auzit. Nu e chiar așa rău, e bine să înveți. E bine să înveți. Ce materii preferate aveți voi?
În primul rând, muzica. Muzica, clar, îmi place că e punctul nostru forte și suntem cele mai bune acolo. Mie îmi place și matematica, chiar dacă e mai grea. E un pic mai grea. Tu, Daria? Mie îmi place muzica și română. Și română? Da. Îți place să citești? Da. Când am făcut mate, ziceam că îmi place la nebunie, dacă n-am început să lucrez non-stop, a început să nu mai îmi placă. Da, te obosește. Tu, Alexia? Mie îmi plac toate materiile. Sunt, unele sunt mai dificile, însă dacă înveți, poți să... Sunt foarte ușoare dacă înveți. Tu, Mirona? Eu, pe lângă muzică, recunosc că îmi place matematica, dar doar algebra. Doar algebra, nu doar geometria. Și eu la fel. Mi se pare așa... Da, poți să le faci repede. Da. Nu stai atât, dar să desenezi triunghiul, nu știu care. Așa, da. Mai îmi place desenul mult. Îți place desenul? Da. Ai talent? Te-ai eu gândit să te da, duci un pic cu modestă asta? De fel, de zic că da. Tu zici că da. Tata care ți-a dat un desen special. Da, și prezentăm în emisiune. Hai să mai destindem puțin atmosfera. Te-am vorbit de școală aici, ne-am... Miruna, te invit să ne cânti. It's a little bit funny, this feeling is hard. I'm not one of those who can easily hide. I don't have much money, but boy, if I did, I'd buy a big house where we both could live. If I was a sculpture, but then again, no. Or a girl who makes potions in a traveling show. I know it's not much, but it's the best I can do. My gift is my song, and this one's for you. And you can tell everybody this is your song. It may be quite simple, but now that it's done, I hope it's on my, I hope it's on my. Is when you're in the world. So excuse me for getting, but these things I do, you see, I've forgotten if they're green or they're blue. Anyway, this thing is what I really. While you're in the world. Hai să trecem mai departe la muzică. Ce melodii noi ați mai auzit voi în perioada asta? Și v-au plăcut așa mult? Acum recent, piesa da. Dernier Danse, care da, știe toată lumea. Da, așa. Și mie îmi place. Și Taxi, WhatsApp, da. La fel. Așa, da. Tu, Alexia? Eu am auzit melodii de la Rihanna, uh-huh. What Now. Ah, frumos, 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 frumos. Tu, Daria? Am auzit multe, dar nu pot să le enumăr acum. N-ai una favorită acum care e recent scoasă?
No. De la Delia, Ipotecat. Da, adevărat. Tu, Miruna? Eu, pe lângă piesele pe care s-au zis, mai place Întoarce-te acasă lui Antonia și lui Holograf. Da, da, da. E foarte frumoasă melodia. Și ce să zic, acestea sunt melodiile care sunt acum pe vaș, toată lumea le ascultă, e nebunie mare. De la Avicii, ați auzit ultima melodie, You Make Me? Nu. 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 N-ați auzit-o. Noi avem videoclipul, vom vedea un pic și revenim în platou să comentăm. We are one, one for sure. De la Avicii. Ce părere aveți? Este frumos. Mie îmi place. Îți place? Mie. Da, ce să zic, Avicii lansează piese frumoase. Da, da, da. La fel și Wake Me Up a fost o piesă care a venit așa în forță. Da. Le urez mult succes și să facă piese frumoase în continuare, că fac treabă bună. Crina, tu ce părere ai? Mi se pare diferit de restul videoclipurilor. Da, e mai unic, așa. Da, e mai unic și e foarte frumoasă și piesa. Sigur va fi în topuri. Cu siguranță, noi așa sperăm bine. Videoclipul acolo a fost un pic regizat și fetele se transformă. Frumos, frumos, frumos. Dar ia tu ce părere ai? Așa, după cum ai văzut tu. A fost foarte frumos. Drăguț. Da, da. Și că au făcut bine videoclipul. Și melodia ți s-a părut așa melodioasă? Da, drăguț. Foarte. Tu, Alexia? Videoclipul este foarte original și melodia este foarte frumoasă. Mm-hmm. Fetelor, ia spuneți-mi, uite că tot vorbim de muzică. Cu cine v-ați dori voi să aveți colaborări? Eu, sinceră, cu Antonia. Deci și e o femeie atât de frumoasă, mi-e place mult. Și are și voce plăcută și frumoasă. Cu Andra, deci sunt nebunită după Andra. Și... Te regăsești așa un pic... Să zicem. Voce, un pic. Să zicem. Tu, Crina? Mie din România mi-ar plăcea cu Ada sau cu Loredana. Și din străinătate, dacă s-ar putea, mi-ar place cu Rihanna, cu Beyoncé. Normal. Tu, Daria? Eu n-am o preferință de România, dar vreau să cânt cu două vedete din altă țară. Și care ar fi, nu știu, o preferință de-a ta? Cristina Aguilera. Ah, da. Adevărat, adevărat, Cristina Aguilera. Mariah Carey. Da, este, e o voce puternică. Și Jessie J. Jessie J. Hai. Clar, neapărat. Numărul 1. Exact. Tu, Alexia? Eu aș dori să am colaborări din România cu Loredana sau Antonia, iar din străinătate cu Rihanna sau Katy Perry. Mhm. Frumos, frumos. Bun, hai să mari. Trecem... Avem vise mari. Avem vise mari, dar nu sunt imposibile. Așa, orice vise de mine, bineînțeles, dacă îți dorești. Dacă îți dorești, se îndeplinește. Normal. Hai să trecem la următorul clip. Lana Del Rey a lansat melodia West Coast.
Nu știu dacă ați văzut piesa, ați auzit ceva de ea? Nimic. Hai să vedem piesa, să vedem videoclipul și revenim în platou să comentăm. Știi tu ceva? Știu eu ceva, nu știu, am așa, stai în fața mea. Nu sunt o fană Lana Del Rey, dar, nu știu, toate melodiile mi se par așa, oarecum lente și... Cam aceleași. Da. Legănate. Da. Bine, bineînțeles, ea are o voce... Nu e pe stilul meu, adică nu... Ea are o voce destul frumoasă, de frumoasă. Într-adevăr, burcă note, e acum favorizată de majoritatea pușilor de la noi. Ce pot să spun? Mai departe, Crina, zi! În videoclip se regăsesc sentimente puternice, nu oricine poate să le poate înțeleagă. Cine. Da, într-adevăr. Daria, tu ce părere ai? Că a fost frumoasă, dar cred că e melodie de dragoste. E mult prea lentă, nu? Da, nu și, e... chiar și pentru mine e lentă asta. Nu e așa mai pe mai stilul rapidă. Vostru, fetelor. Da, nu e. Nu adevărat. E. Chiar. Tu, Alexia, ce părere ai? Melodia este drăguță, însă cam tristă. Cam tristă, nu? Dar de videoclip de regia care era în sine acolo, ce părere aveți? A făcut treabă bună. A făcut treabă bună. Bine, e frumoasă așa. Ea e frumoasă. Da, dar pe noi, pe stilul nostru, noi ce putem. Da. Da, e un pic mai... Lentă, prea. Da, da, să știți că ăștia mai mari, puștii mai mari sunt nebuni. Da. Prea, mai ales din cauza versurilor. Nu știu dacă le scrie ea, dar oricum. E destul de ok. De Blue Jeans, cealaltă melodie, ce părere aveți? Avea o melodie Blue Jeans, ceva, tot așa, trist și... O melodia care a fost în The Great Gatsby. Luăm o scurtă pauză și revenim. Am revenit după pauza publicitară cu invitatele mele în platou. Așa, să continuăm. Dar am înțeles că tu ai niște piese pregătite pentru noi astăzi. Da. Te rog, te invit să ne cânti. Dintr-o dată lumea dispare, ne la umbră până la soare, într-o nouă blândă culoare. Fantasme trece ogoare, păsări albe ca ochi mare, pașii noștri trec pe cărare, trec, trec. Un alb pastru
soare până la floare și pe frunte simt o rugoare din privirea ta. E o strigă sau o chemare, las de gene unduitoare, puse arse mistuitoare, da. Ceva. Ce mâncăruri favorite aveți voi? Ia să vedem. Mie îmi plac spaghetele poloneze. Mie milaneze. Sunteți pe partea asta cu fast food, pizza, eu știu. Așa. Da, bineînțeles. Mac, pizza, shawarma, da, mai puțin. Bun, bun. Tu, Miruna? Îți face foame. Spaghetele milaneze sunt pe primul loc. Așa. Așa. Îmi plac aripioarele de pui. Bun. Așa, cam tot ce e făcut din pui îmi place. Tot ce e făcut din pui. Da. Și mai nou îmi place peștele. Îți place peștele? Da, mai nou. Deci ești... dar nu vă bănesc că îți place peștele ăsta cu multe oase, cu... Nu, îmi place... pangasis, da, nu e așa... Nu e așa. Așa. Mm-hmm. Îmi place păstrăvul. Păstrăvul. Da. Somon... Fructele de mare, vă plac? Nu. Da. Da. Nu-ți plac. Să-mi auzi de... Bun, vă plac. Taria, ce-ți mai place? Mi-e place lasagna. Lasagna, bun, și mie, așa. Musaca. Și altceva? Musaca. Musaca. Cartofi prăjiți, mâncați toate? Da. Aici, bun, perfect, așa. Alexia, tu ce mănânci? Din nefericire, îmi plac foarte mult fast food-urile, care sunt nesănătoase. Dar nimic, și mie. Așa. Și pastele. Și ca desert, ce vă place? Vă place, nu știu, musul de ciocolată, înghețata, eu știu, tort. Mie plac... trufa. Tiramisu. Trufa. Așa? Ecler. Tiramisu. Amandine. Eclerele, da. Mamă, îmi faceți o poftă acum, ce aș mânca. Așa, Alexia, tu? Prăjituri. Așa. Torturi. Așa, da. Tu? Dariana, afară de trufe. Uite că vine Paște, pe Miruna acolo, că zice cozonac, mânca și cozonac. Pască. Ce vă plăcea mai mult? Cozonaci ăștia făcuți în casă sau cozonacii cumpărați? Făcuți acasă sunt mai buni. De bunica sau de mama. Și cine-i face. Depinde și cine-i face. Dacă îi face bunica... Dacă le face mama sau bunica. Sau mama, da. Normal că e o nebunie. Bun, deci o să ne îngrășăm acum de Paște. Hai să trecem mai departe. Fetelor, am înțeles că aveți să ne cântați. Da, o piesă în limba italiană. Vă rog! Felicità, è tenersi per mano, andare lontano, la felicità. Il tuo sguardo innocente, in mezzo alla gente, la felicità. E restare vicini come bambini, la felicità. Felicità, felicità. Del fiume che passa, che va, e la pioggia che scende dietro le tende, la felicità, è abbassare la luce per fare pace, la felicità, felicità, felicità,
dentro il cassetto la felicità. E cantare a due voci quanto mi piace la felicità, felicità. Senti nell'aria c'è già la nostra canzone d'amore che va. Shopping mergeți? Da. E, și ce cumpărați? Haine. Ce cumpărați de haine? Bun. Ce preferințe aveți? Rochițe, fustițe, jeans, tricouri, eu știu. Jeans. Tricouri. Tricouri. Jeans și tricouri. Și fuste. Uneori. Bun, uite că am ajuns la fuste. Și foarte da, multe ținutele, rochii. Dar ținutele de spectacol, cine vi le face? La mine mama. La tine mama. Așa. Și la voi, fetelor? Noi majoritatea le cumpărăm, știm magazine foarte frumoase și rochi și jachete cu blugi, mă rog, le asortăm. Și mai avem și la ocroitoarea asta la care le facem. Da. Dacă mă uitam, uite, mă uitam la ținuta lui Alessia, e frumoasă așa și mă uitam, zic, mă, cine i-o fi făcut? E, acum aflu. La tine, Miruna, când ai un spectacol important și... Păi... Na. Noi oricum ne pregătim din timp. Din timp, da. Avem pregătite, asortăm, combinăm bluza aia cu pantalonii ăia. Așa, dar eu cu mama mai mult și ce îmi părerea și lui tati. Dar eu cu mama suntem acolo. Normal. Așa. Și pe la păr, ce vă faceți ceva deosebit? Să ieșiți din evidență? Nu știu, bucle, chestii? Bucle sau se mai poartă și încrețit. Da, încrețit, așa. Da. Și... Mie mama îmi face o coadă așa. Îți face o coadă așa? Da. Mhm. Și bentițe purtați? Uite că vă uitam la Daria și poartă bentițe. Chestii. Tu, Alex? Câteodată. Eu, de obicei, părul mi-l coafez lejer. Așa. Nu îmi fac ceva deosebite. Uh-huh. Îi pun clămițe, bentițe. Uh-huh. Cât mai drăguț. Tu, Miruna? Eu nu mai fac bucle, îmi place așa... Bucle, mi-ar plăcut să am părul meu natural bucle. Serios? Da, eu l-am drept. Drept. Și eu l-am tot drept. Îmi place creziuri. Mai face mama diferite împletituri. Dar cocuri de-astea nu... Să știi că mai nou eu da. Adică la școală mai împrim părul într-un coc aici sau coadă. La școală un coc merge. Mie îmi place cum stă. Uite, apropo de școală. La școală cum vă faceți? Vi lăsați așa normal sau vă faceți ceva mai... să ieșiți în evidență? E mai bine... noi îl strângem. Îl ținem într-un
Coc sau ceva. Așa e și mai la bine. Și e și la tine. Bine, e și greu cu scrisul, ca să nu-ți intre părul în ochi, ca așa. Dar acum tu, sinceră, tu ți-l prinzi? Eu nu mi-l prins. Uite, de vreun an de zile, eu nu mi l-am mai prins. Înainte aveam breton și mi-l țineam tot timpul prins. Bine, acum mi-l fac cu bigudiuri, bucle, tot așa, mai drăguț. Nebunii. Da, nebunii, așa. Bun, hai să trecem mai departe. Am eu aici niște filme noi. Ați văzut filmul Third Person? Sau mă rog, știu că va ieși de curând acum. Ați auzit ceva? Am auzit. Ai auzit ceva. Bun, hai să vedem trailerul pregătit de regia noastră și revenim în platou să comentăm. Are you? I right away what I know. And you know me. It's supposed to be about a man who can only feel through the characters he creates. But it keeps trying to be something else. Is she there? No. Hi, Daddy. I miss you. My daughter. You have kids? Girl, I don't see her 2 years. I'm sorry for staring. Very hard not to. We just need to convince the judge that you're stable enough to get visitation again. What do you want, Julia? I need to be able to touch him. He is my son. Grant. Yeah. Don't say that. This is Daddy's work. Yeah. Watch me. I need you to look at what you did. I need you to face what you can't face, and I need you to tell me the truth. Will you help me? No questions. Tell me. Tell me that you did it. She talked about showing you how she could swim. She was always trying to get your attention. All you had to do was watch her, and you couldn't even do that. I don't know how to forgive myself. Come home. Please. Begging? Come with me. Where? Anywhere. I'm never gonna let you see him again. No, you said no! No! Am văzut și trailerul. Filmul prezintă povestea trei cupluri care unul locuiește în Roma, unul locuiește în Paris și unul locuiește în New York. Uite ce schela minici, are o distribuție impresionantă. James Franco, Mila Kunis, Olivia Wilde, Kim Basinger și Adrian Brody. Bine, pe Mila Kunis am mai auzit de ea de la Friends with Benefits, de la așa mai departe. Cum vi s-a părut trailerul? Mie mi s-a părut interesant, aș fi interesată să-l văd. Când ai zis că s-a lansat, știi când s-a... Nu s-a lansat încă. Urmează luna viitoare. Să lanseze. Voi, fetelor? Mi se pare un film interesant, aș vrea să-l văd și am văzut și câțiva actori pe care îi cunosc. Bun. Tu, Daria, cum mi se pare că e puțin cam dramatic. Un pic cam dramatic, da. E un pic cam dramatic. Tu, Alexia, ce părere ai? Este... foarte interesant și aș dori să-l văd în curând. Și noi dorim să-l vedem și sper să se uite și telespectatorii noștri că va apărea. Hai să trecem la următorul film. Avem The Rover. Ați auzit ceva? Știu că joacă Robert Pattinson. Joacă Robert Pattinson, într-adevăr. E un film tot nou. Vom vedea trailerul și revenim să comentăm. Time for you. I know that. Whatever you think's over for me was over a long time ago. Is this man your friend? To
Tell me where your brother is. He's going south, a long way from here. I'll take you to him, I promise. Your brother left you to die. He's abandoned you out here to me. You don't learn to fight, your death's gonna come real soon. You've never stopped thinking about a life you've taken. What's the price you pay for taking it? I'm still in control here. What's he doing? He ain't giving up. Start talking to me! What a thing he worked up about in this day and age. God won't see me come to you. God feels nothing for you. The only thing that means anything right now is that I'm here. And he's not. Acțiunea se învârte într-o societate în prag de colaps financiar. Filmul a fost selectat de juriu anul ăsta și nominalizat la Cannes. Deci, sperăm că va lua un premiu ceva. Fetelor, ce părere aveți? Mi s-a părut că este foarte interesant și abia aștept să se lanseze ca să mă uit. Bun, uite, mi-ai zis ceva acum cât am urmărit trailerul, că îți place să te uiți la filme de acțiune și într-un horror, fel, așa, într-un fel. Și nu te sperii, nu te nimic. Eu știu, să nu mai dorm noaptea. Să... Am văzut ce ți-am zis eu, Hansel și Gretel, vânătoare de vânătoare de vrăjitoare, care am fost speriat, am stat o oră fără să dorm. Ok. Bine că ai curajul să te uiți. Uite, mulți de vârsta ta n-au acest curaj să uite. Mai departe, Crina. Legat de acest film, o să mă uit, deoarece vreau să-l văd cine această ipostază pe Robert Pattinson. În afară de vestitul Twilight, a jucat în multe filme foarte frumoase. Și cu animale, cu tot felul, istorice. Bine, în afară de faptul că e foarte drăguț Robert Pattinson, este și un actor foarte bun. Îl vedem în atâtea filme acum recent. Normal că e drăguț. Tu, Alexia? Filmul mi se pare unic și aștept cu nerăbdare să-l văd. Bun. Miruna? Eu sunt curioasă să văd ce se întâmplă acolo. Când văzând trailerul, mi-am dat seama că e un film de acțiune cu mult mister. Nu știu, sunt curioasă să văd... Miruna, hai să destindem un pic atmosfera. Știu că ne mai e o melodie pregătită. Acum voi cânta o melodie foarte ritmată. Te rog frumos. Placă. Used to be a baby, used to be a lady, thought you were a perfect lover. All the harmony when finding all the keys, so now you gotta find another. Now you're talking crazy, seeing that you made me like I was a Cinderella. You and me are through the, watch me hit it solo, I'ma do it a cappella. I'ma do it a cappella. Once upon a time, I met the perfect guy. He had that Colgate smile, he had that suit and tie. Mama always said, get the rich boyfriend. You don't want a loving girl, you can pretend. You better don't believe her, yeah, every word she said. That him was good and free, but all that I got was bread. Mama always said, nice guys finish last. Beat him at his own game, honey, take the cash. Ooh, and what a lucky girl you will be. But no, he didn't do jack for me. I want the bean with the beanstalk. And if the magic ain't right, time to walk. Used to be a baby, used to be a lady. Thought you were a perfect lover. All the harmony when finding all the keys. So now you gotta find another. Now you're talking crazy, saying that you made me like I was a Cinderella. I'ma do it a cappella. Hey, after our first date, he took me gourmet. We hit that Olive Garden, my little lady. Daddy always said, let the gentleman pay. Never ever go Dutch at the buffet. I saw his vanity,
attention. He didn't wanna talk. He put the saucy on it. Oops. Time to change my watch. Daddy always said, can buy class. You don't wanna get stuck taking out trash. Ooh, yeah, I guess it was a man to be. But no, he didn't do jack for me. I want the bean with the beanstalk. And if the magic ain't right, time to walk. Used to be a baby. A perfect lover. All the harmony when finding all the keystone. Now you gotta find another. Now you're talking crazy, saying that you made me like I was a Cinderella. Bella. You and me are through though. Watch me hit it solo. I'ma do it a cappella. Hey, whoa, oh, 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 oh. I'ma do it a cappella. Whoa, oh, oh. Oh, watch me do it in falsetto. Never mind, bring the beat back. Used to be a baby, used to be a lady. Thought you were a perfect lover. All the harmony when finding all the keystone. Now you gotta find another. Now you're talking crazy, saying that you made me like I was a Cinderella. I'ma do it a cappella. Yeah. Am revenit după pauza publicitară. Hai să continuăm. Miruna, uite, ai ne-ai cântat piesa. Spune-ne un pic despre piesa asta. Păi, piesa este din repertoriul cântăreței Carmin. Așa. Este o piesă energică, care prinde repede așa la public. Am văzut că am mai auzit-o este eu. Este una dintre piesele mele favorite. Nu este foarte nouă, e de ceva timp, dar eu zic că e destul de ok. Da. Bun, Daria, tu am zis că ne-ai pregătit ceva. Da, Parfum de iubire. Te rog frumos, încântă-ne. Uai, ce-ar mai fi de făcut? Să luăm totul de la început. Să-ntindem mâna celui sărac. Să dăm lumină omului bogat. Oamenii sunt mai buni orice-ar fi. Iubirea e în voi zi de zi. Iubirea cu farmecul ei. Iubiți copii, rătăciți pe ale. Și-ar dori să-mi pardă fericire zi de zi. Să poată s-o dea tuturor acelor ce vor. Parfum de iubire în zbor. Eu sunt fetița care și-ar dori să-mi pardă fericire zi de zi. Să poată s-o dea tuturor acelor ce vor. Parfum de iubire în zbor. Te va alunga tristețea din noaptea cea grea. Lumină să dăm tuturor, o speranță oamenilor. Oameni fiți mai buni orice-ar fi. Iubirea e în voi zi de zi. Iubirea cu farmecul ei. Iubiți copii, rătăciți pe ale. Eu sunt fetița care și-ar dori.
drăguț. Este scrisă de Mihai Constantinescu. Mhm. Daria, spune-mi tu așa, ce vrei tu să te faci când o să fii mare? Cântăreață, desigur. Cântăreață? Da. Nu te-ai gândit la altceva? Cântăreață, sigur. Da. Bun, foarte drăguț. Bun, hai să trecem mai departe. Fetelor, și voi ați mai pregătit câte o piesă? Da, eu am pregătit de data aceasta o piesă în limba română, în limba noastră. Așa. Care este despre primăvară. Așa, bun. Spune mai multe de piesa asta. Cine a scris-o? A scris-o domnul Virgil Popescu. A fost lansată de Oana Sârbu. Este o piesă cunoscută, se numește Cântă și dansează. Ok, hai să te auzim. Când vreodată te-ai întristat și ești în gândura, cântă la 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 la, spune la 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 la. Dacă iubirea te-a trădat și ești nevinovat, cântă la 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 la, spune la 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 la. Și nu știi dacă-i bine să mai ceri un sfat, nimeni n-o să te înțeleagă când ești supărat. Ai pierdut o speranță, vrei să încerci din nou, dragostea să urmărească al inimii. Dacă un vis nu ți s-a împlinit, sufletul ți-a rănit, cântă la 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 la, spune la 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 la. Uită-te afară și nu uita, primăvara e a ta, cântă la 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 la, spune la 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 la. Ai încredere în tine, caută mereu libertatea din adâncul sufletului tău. Vei simți că deodată poarta s-a deschis, bucuria și împlinirea nu mai sunt în plus. Cântă și dansează la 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 la, ceea ce-ți lipsește e muzica. Haide, vino lângă mine să cântăm ceva. Cântă și dansează la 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 la, uită supărarea, nu-i vina ta. Haide, vino lângă mine să te învăț ceva. Așa! Haide, vino lângă mine să cântăm ceva. Haide, vino lângă mine să cântăm ceva. Cântă și dansează la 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 la, uite supărarea, nu-i vina ta. Haide, vino lângă mine să te învăț ceva. Așa! Haide, vino lângă mine să cântăm ceva. Mâncarea de Paște care e acum. Care e mâncarea voastră favorită?
La mine este cozonacul. A, la clar, mine. Normal. Asta e pe primul loc. Și eu știu, drob, d-astea, drob, miel, da, fiert sau cum e, că nici nu știu, așa. Asta e vise. Friptura de miel. Da. E foarte bună. Da. Drobul, la, cozonaci. La voi în familie se pastrează tradițiile de Paște? Da. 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 A, și ouăle roșii. Ouăle roșii. Normal. Cum să uităm de ele. Aha. Și... ce, ați vopsit ouăle? Nu. Ați vopsit? Mâine le vopsesc. Încă nu am apucat, dar cu siguranță până mâine trebuie să fie gata. Eu le fac mâine. Mhm. Și tu, Alexia? Nici un ou mic acolo decorat cu... ah, ceva. Deocamdată n-am avut timp să... N-ai avut timp. Dar o să faci. Miruna, tu? Eu ce? Spune-mi așa, nu știu, ai decorat ouă, le-ai vopsit. Ai frământat cozonaci, ai făcut fripturi. Nu știu, nu. Deci, ouăle le-au vopsit mama și cu bunicii mei. Și... care a fost a doilea lucru pe care l-ai zis? Și... ce ouă îți place? Astea clasice roșii sau și astea decorate cu floricele, cu eu știu ce? Ambele, nu știu. Ouăle roșii sunt specifice. Specific. Da, mereu trebuie să fie ouă roșii, deci nu trebuie să lipsească de la masă. Așa cum mai pui tu acolo un nou mic, altă culoare, albastru, verde. Mm-hmm. Haideți că am sărit de la top până mai avem un film în top, că uite, vorbeam înainte de pauză. If I Say. Ați auzit de film? Încă nu, eu încă n-ați auzit. Bun, hai să vedem trailerul și revenim în platou să comentăm. What's that? You'll be auditioning for Juilliard. That's the ceiling. I figured, you know, if you look at it every night, it won't seem so scary when you get there. I told you he was into you. No, he isn't, Gemma. You know how when you meet someone and they just already are the person they're meant to be? That was Adam. Nobody outside Portland had ever heard of his band, but he already was somebody. Me, not so much. She shouldn't be scared to hang out with those guys. They're us. Exactly. Adam's here. Kids, be careful out there. Here it gets pretty wild at Symphony. Why do I have this feeling you're about to mess up my entire life? You can't hide in that rehearsal room forever. It's too late. I see you. Isn't it amazing how life is one thing and then in an instant it becomes something else? Like here I am, Mia, the girl who thinks about the cello and Adam, and just like that. Mom! Daddy! Dad! Am I dying? Here's the secret, baby. If you live, if you die, it's all up to you. Whatever fight you got in you, you gotta pull it out now. Say something, I'm giving up on you. Kid's waking up an orphan. If she wakes up. Say something, I'm giving up on you. What am I supposed to do? Sometimes you make choices in life, and sometimes choices make you. Better this. The you you are now is the same you I was in love with yesterday, the same you I'll be in love with tomorrow. You still have a family, Mia. I can't lose her. Say something. Why me? Life is this big, fat, gigantic, stinking mess. That's the beauty of it, too. I'm still here, and I'm crazy in love with you. Please stay. Am revenit în platou. Filmul este bazat pe cartea cu același nume. Fetelor, ce părere aveți? Mi se pare un film foarte frumos și chiar aș vrea să-l urmăresc. Dar și destul de trist, nu credeți? Ba da. Foarte puțin. Foarte puțin. Tu, Miruna, te-ar tenta să te duci să-l vezi? Da, cu siguranță. Cred că dintre toate filmele pe care ni le-ai prezentat, acesta l-aștept cu cea mai mare nerăbdare. Tu, Daria? Mi-a plăcut și eu vreau la fel să mă uit la el. Tu, Alexia? Mi se pare dramatic și abia aștept să-l urmăresc. Și abia aștept să-l urmărești. Și tu, Crina, la fel. Da. Așa. Avem, din păcate, emisiunea noastră a ajuns la sfârșit. Și vă mulțumesc că ați fost astăzi alături de mine.
dar le mulțumim și telespectatorilor, ocazie cu care le urez un Paște fericit alături de cei dragi. Iar noi ne revedem și sâmbăta viitoare de la aceeași oră. În încheiere ne cântă Alexia.